Te salut cu empatie! În acest episod ne vom uita la cuvântul nu, din mai multe perspective, cum ar fi, ce efecte poți să aibă asupra ta și al altor persoane și mai ales ce să faci cu el, încât să fii convins că va fi primit cum ți-ai dorit. O să ne mai uităm și la câteva exemple alternative și, la final, o să te invit, ca de obicei, la o provocare pe cont propriu. Hai să vedem cum poate un cuvânt atât de simplu, atât de scurt, să aibă așa putere asupra relațiilor umane. Hai să ne imaginăm. Indiferent dacă îl spui sau îl recepționezi, percepția lui nu este una de asociată cu o respingere, poate chiar desconsiderare. De aici are această încărcătură emoțională atât de puternică și chiar o precauție atunci când vrem să îl folosim sau îl recepționăm. E unul dintre cuvintele pe care le putem lua cel mai ușor personal. Ce vreau să zic e cum ar fi să îl auzi pe acest nu ca pe un da ascuns, ca pe ceva ce e de descoperit. Astfel, dacă spunem nu cuiva, e important să transmitem la ce spunem de fapt da și care ne folosește nouă. Doar încearcă să-ți aduci aminte că de fiecare dată când ai zis un nu, tu ai zis de fapt un da pentru altceva. În acest fel, dacă spunem la ce zicem da, când zicem acel nu, nu vreau să fac ce mi-ai spus tu pentru că vreau să fac altceva, inclusiv să stau, da, asta e important pentru mine, eu de fapt deconectez nu-ul de încărcătura personală. Nu zic nu doar să zic ție nu, da, ci duc o discuție la nivel egal. Ceea ce îmi doresc eu are exact aceeași valoare cu ceea ce îți dorești și tu. La fel, dacă cineva îți spune nu la o cerință de-a ta, te poți concentra și la ce are asta cu mine, dar te poți uita și la ce anume spune da, la ce anume din altceva din viața lui, care e mult mai important pentru el, spune de fapt da. Mai pe scurt, daul lui, caută daul lui mai mare decât daul pentru tine. Indiferent dacă spui sau primești un nu, e esențial să ai această conștiință că fiecare persoană dorește în primul rând să-i fie lui bine. Iar a spune nu e doar o modalitate de a proteja ce e important pentru el. N-are nici o legătură cu, nu știu, să te invalideze pe tine sau, în general, cu invalidarea unei alte persoane. Un nu este da pentru tine însuți. Adevărul este că multora dintre noi ne este greu să spunem un nu. Doar cultural, dacă e să vă gândiți, femeilor, multe părți ale lumii, li se spune de mici fetițe că o femeie iubitoare se pune pe ultimul loc și trebuie să-și servească prima dată familia și copiii. Și numai că îi se spune asta și vede. Iar bărbații adevărați nici nu scapă, eroii sunt cei care își sacrifică chiar și viața. Asta li se cere, să-și sacrifice viața pentru țară, popor, familie, credință, orice ceva mult mai important. Trebuie să te sacrifici. Altceva este mai important decât tine. Și nu numai că ni se spune, asta vedem în toată istoria, asta se are grijă să ni se arate, dar nu e neapărat cel mai adevărat lucru. E doar o altă dogmă. Totuși, asta ar putea fi o explicație de ce este destul de probabil să experimentezi o anumită rezistență sau chiar un disconfort când cineva, de obicei, dacă e cineva important pentru tine, o figură de autoritate sau cineva pe care respecti, îți cere să faci ceva. Iar tu ai vrea să spui nu. Dar ceva din tine nu te lasă. Ia gândește ce încerci oare să protejezi prin faptul că vei zice da, deși tot psihicul tău urlă, nu o face. Dacă îți înțelegi propria rezistență la a spune nu, atunci îți va fi mai ușor să înțelegi și pe ceilalți care îți spun ție nu. Fiindcă vei putea empatiza, îți vei da seama ce încearcă să protejeze și e important pentru ei.
De exemplu, dacă cineva te roagă să faci ceva doar pentru că văd că oricum stai și citești o carte, îți va fi dificil să spui nu din mai multe motive. Unul dintre ele e că ai o imagine despre tine, că eu sunt un om activ și să mă relaxez e o pierdere de vreme, așa că vei spune da doar pentru că așa sunt eu, așa trebuie să fiu eu. O altă variantă ar fi, chiar dacă ți-ar prinde bine o jumătate de oră de stat pe canapea, îți e teamă că dacă spui nu și te pui pe tine pe primul loc, ceilalți pe viitor nu o să mai vină la tine. Adică vei fi lăsat pe din afară, adică vei fi exclus. Și atunci mai bine faci ce ți se cere decât să zici nu. Prin identificarea tipului de rezistență la ce nu, ce este în spatele la acest nu, poți să fii mai conștient de ce anume e important pentru tine și să ai curaj de a fi autentic cu tine însuți și cu ceilalți. Un prim exercițiu este să vă aduceți în minte o situație în care ți-a fost foarte greu să spui nu și ai înghețit ce ți s-a cerut să faci. E posibil să fi avut senzații de iritare, de anxietate, de resentimente. Adu-ți aminte cum te-ai simțit la nivelul corpului tău. Cum te-ai descrie pe tine dacă te-ai privit din afară, ce ai zice despre tine? Cum erai? Cum ți era poziția corpului? Mai departe, îți aduci aminte ce gânduri aveai. Erau vreunul din următoarele? Hai să vedem câteva gânduri despre nu. Uită-te în acest tabel. Vezi care îți place și vezi dacă e ceva cu care te poți identifica. Hai să încercăm acum să le traducem în daur. Fiecare dintre aceste gânduri de nu să le traducem în daur. Să vedem cum ar suna. Și eventual pe viitor, pe baza la acest video, poți să faci tu la fel. Inclusiv acum poți să pui pauză și să încerci să zici care crezi că îi daul din spatele acestea. Ce o să fac și eu e la fel de bine ce poți să faci și tu. Este o ghiceală, o estimare la ce ar putea fi adevărat. Nu trebuie să se potrivească neapărat cu variantele care le voi arăta eu și insist pe partea asta. Adică asta se aplică la mine. Pentru că nu există răspuns corect sau greșit. Sper doar să îți aducă ție claritate. O să se supere pe mine dacă nu fac ceea ce îmi cer. Care este daul? Probabil că e un confort, ușurință, protecție. La asta spun da. Următorul, nu o să mă mai placă. Care este daul pe care îl valorizez? Acceptare, includere, apartenență. Nu e politicos să faci treaba asta. Adică vreau să spun da la respect, la reciprocitate. Un alt gând e, vai, de atât de ocupat acum și chiar nu e nimeni altcineva care să poată și să facă treaba asta decât eu. Mă recunoașteți treaba asta. Care este daul care mi l-aș dori? Contribuție, ajutor, sprijin. Nu este frumos să refuzi. Și aici ar putea fi reciprocitate, poate politețe, o deschidere. Știu că nu trebuie să fac asta, dar o fac ca pe o favoare. Adică ce îmi doresc? Eficiență, reciprocitate. Ar trebui să mai aprecieze că fac acest lucru. Da? Adică eu, capul meu, zic nu, dar de fapt zic da. De fapt, ce mi-aș dori este o recunoaștere, o valorizare, stimă de sine. Mai departe, sunt drăguți cu ei, iar ei sunt drăguți cu mine. Ce-ar fi asta? O reciprocitate, comunitate, ospitalitate, chiar încredere. Sper să nu rămân cu asta pe cap. Da? Mă fac eu acum o dată, hai fie, dar sper să nu rămân cu asta pe cap. Adică ce mi-aș dori? O predictibilitate mai mare, structură, ordine, claritate. Alt gând ar fi, așa sunt eu de treabă.
Adică am o stimă de sine, contribuție, un respect. Cum punem însă în practică treaba asta? Deci da, am aceste gânduri, îl traduc de daul, dar hai să vedem cum se pune el în practică. Vedem cum să zicem acest nu. De ce am căutat acele dauri? Ca să le separăm. Să separăm, adică partea de nu care putea fi considerată ca răspundere, cu un acest da. Și prima dată ne uităm. În spatele la un nu este un da. Care este acesta? L-am identificat în tabelul anterior. Apoi, ghicește ce dorește să-și împlinească cealaltă persoană cu cererea sa și validează până ai confirmarea. Adică îl tot întreb, oare ți-ai dori siguranță, ți-ai dori parteneriat, ți-ai dori respect? Iar apoi, inviți persoana să găsești alternative care să împlinească atât ce e important pentru ea, cât și pentru tine. Să te detașezi de cerința inițială și să vezi dacă ar putea să existe altceva. Hai să vedem cum sună. Când îmi cer să fac curat, să zicem, bănuiesc că îți dorești, nevoia lui, curățenie. Aș vrea să știi că pentru mine important este acum ce? Relaxare. Ai fi dispus să găsim alte variante încât și ce vrei tu, și ce-mi doresc eu să se întâmple? Dacă zice da, o alternativă ar fi, uite, pot să fac peste jumătate de oră. Chiar am nevoie acum de o jumătate de oră să mă relaxez, după jumătate de oră stai liniștit, strâng, fac curat, și pentru mine e importantă curățenia și important ce spui tu. Da? Asta poate să fie o modalitate să spunem un nu. Ok? Hai să vedem cum este când primesc un nu. Principiul e destul de asemănător. Tot așa, detașez un nu primit, da? Nuul care vine, nu are legătură cu ego-ul meu, nu e o personal. Orice nu primit e un da care e important pentru celălalt. Atâta tot. Din nou, ghicesc acest da, validez până e corect și invit persoana să găsească alternative sau să găsim alternative care să împlinească și ce e important pentru ea și pentru mine. Da? Cercăm același nivel. Hai să vedem cum sună. Când ți-am cerut, acum eu cer curat, când ți-am cerut să faci curat, iar tu ai spus nu, bănuiesc că îți dorești relaxare și confort. Îi drept? Te răspunde da. Aș vrea să știi că pentru mine important acum este curățenie, acest confort. Ai fi dispus să găsim alte variante încât și relaxarea ta, cât și confortul meu se pot întâmpla? Cum ar fi peste jumătate de oră să faci? Sau cât timp ai avea nevoie pentru relaxarea de care ai acum nevoie și care ți-o, cu care sunt de acord, nu? Dacă e să ne uităm la o provocare, este să ne uităm un pic mai departe la tabelul de la început și cum ar fi să reformulezi fiecare enunț, atât pentru oferirea unui nu, cât și pentru oferirea unui da. După ce le scrii pe hârtie, le spui cu voce tare până îți sună natural. Deci ai fiecare gând din acesta, exprimare. Bineînțeles, până la urmă, important e să-ți găsești tu situațiile reale din viața ta în care spui nu sau primești un nu. Le transform cu dauri și apoi le vei formula în formula care ți-am spus-o anterior. Ok, îți urez mult succes la daurile din spatele nu-urilor din viața ta și te invit la următorul episod numit Ascultarea care conectează.